pentru ca plantele de tomate să aibă o productivitate maximă și foarte bună, undeva de 3-4 kg per plantă. Roșiile coapte trebuie în permanență culese, nu neapărat coapte, ci în momentul în care ele încep să se îngălbenească și să se înroșească puțin, pot fi culese și puse la soare pentru a ajuta plantele ca să înflorească, să facă fructe noi și să le coacă, deci să înceapă procesul de coacere pentru celelalte. Roșiile culese se așează undeva la soare, neapărat cu vârful în sus. Fără codițe. În asemenea fel, ele se vor coace mai rapid și uniform, de la fi puțin spațiu între ele, pentru a se face pe toate părțile. Iar în momentul când sunt bine coapte, se folosesc sau se pun la frigider.